10 iunie 2018. Visul prinde viață. Iuliana Beregoi în București la Sala Palatului, cea mai mare sală de spectacole din România. Mixed Music îți aduce Lara și Generația Z, un mega show conceput special pentru tine. Cel mai mare concert la care trebuie să participi. Vei cânta împreună cu Iuliana hiturile tale preferate și vei apărea în cel mai special vlog al Iulianei. Vei avea parte de mega surprize oferite de Iuliana și invitații ei speciali. Vei vedea cum filmul Lara prinde viață în jurul tău, într-un show interactiv care te va ține cu sufletul la gură. Tu ești forța Generației Z. Vino să arăți asta la Sala Palatului. Hei, salutare dragi prieteni! Am o veste foarte bună pentru voi. Vă dau întâlnire pe 10 iunie în București la Sala Palatului. Vreau să știți că este cel mai important moment din viața mea și vreau să-l împart cu voi. Așa că dacă mă iubiți la fel de mult cum vă iubesc și eu, o să fiți acolo pentru mine. Vă promit cel mai tare spectacol pe care l-ați văzut vreodată. O să cântăm, o să facem multe nebunii și în jurul vostru va prinde viață filmul Lara într-un mod pe care nu vi-l puteți imagina. În plus, voi avea foarte mulți invitați speciali. Așa că veniți să arătăm împreună forța Generației Z. Să știți că vă iubesc mult și vă aștept pe 10 iunie la Sala Palatului. Din episoadele anterioare. Lara, ăsta sigur nu e șobolan. Nu știu ce caută în baza de date a poliției, nu știu cum și de ce a ajuns acolo. Îți trimit acum tot ce am găsit. Dacă țipi, prietenul tău Hugo va avea foarte mult de suferit, ai înțeles? Nu este un copil, este o misiune. Aveți toată atenția mea, doamna Angie Bell. Știi de copii mai nou? Sus, fără frică de zbor. Suntem acolo unde stelele nu mor. Mai sus, dincolo de orice nor. Suntem la vise și le împlinim ușor. Sus, fără frică de zbor. Suntem acolo unde stelele nu mor. Mai sus, dincolo de orice nor. Suntem la vise și le împlinim ușor. Maria! Vine furtuna, verifică geamurile să fie închise. Maria! Maria! Maria, ce cauți la dormitorul copiilor? Ți-am zis să faci ceva. Nu m-ai auzit? Maria! Ego Domino. Ut aufera spiritu malus? Copilă ignorantă. Ți-am zis să nu cobori acolo.
Știu că mă auzi. Asta o să te ajute. Te afli într-o stare de malustasis. Ești prinsă între două lumi acum. Înainte portalul lăsa doar pe Samia să treacă. Însă de data asta a trecut altceva, care încearcă să o facă pe șeful în orfelinatul meu. Nu știe că aici șefa sunt eu. Am nevoie de paginile lipse din Cartea Morților. Te vor ajuta și pe tine. Iar după ce voi reuși să o aduc pe Samia aici definitiv, va trebui să distrug portalul. Nu înțeleg. Ceva a influențat energiile, a înclinat balanța. Sau cineva? Cine mărește energia portalului? Și o face de puțin timp. Cine? Așa e coreografia, Hugo. Îmi place finalul ăla. Normal, doar nu credeai că m-am speriat. Oricum vreau să iau 5 minute pauză. Foarte bine, draga mea. Luăm 5 minute pauză. Nu știam că o fată care face karate poate fi atât de gingașă. Mama ta va fi foarte mândră de cum a evoluat. Uite că a venit. Nu, Hugo, trebuie să mă întorc acolo încă puțin. Ești ok, Lara? Nu sunt ok. Mai aveam atât, Hugo, atât. Și o vedeam. Pe cine? Pe mama mea. Nu știu cum, dar eram acolo și dansam. Dansai? Lara, te pomenești că vrei să mă provoci la un battle. Hugo, vorbesc serios. Am avut o amintire. Și cum adică dansai? Păi, aveam... Și făceam... Făceai balet? Asta nu trebuie să afle nimeni niciodată. Ai înțeles? Am înțeles. Cine ți-a desenat zâmbetul ăsta pe față, Melvin? Nu te-am văzut așa niciodată. Dacă nu te-aș cunoaște, aș spune că ești chiar îndrăgostit. Nu sunteți departe de adevăr, domnule inspector. Păi, să o cunoaștem și noi pe fericita posesoare a inimii lui Melvin. Ne-am întâlnit ieri. Însă, după ce am petrecut ceva timp împreună, a dispărut. Ca o cenușăreasă. Ca o fantomă? Nu. Ca o cenușăreasă. Păi, și tu? Nu ești tu inspector adjunct? Găsește-o. Dacă ea e aleasă, mergi până în Patagonia pentru ea. Așa o să fac. Vă mulțumesc foarte mult, domnule inspector. N-ai pentru ce, Melvin. Spune-mi, ai ceva noutăți despre Lara? O informație, ceva de care să ne agățăm pentru a o ajuta? Nu, nimic încă. Însă am trimis dosarul ei peste tot. Ce trebuie noi să facem acum e să așteptăm. Și așteptăm și rezultatul testului ADN. Păi așteptarea asta mă liniștește, Melvin. Se întâmplă lucruri ciudate în Lost City în ultima vreme. Suspecți care evadează din spital,
tentative de asasinat, polițiști atacați și necunoscuți care răpesc copii în mall. Avem și portretul robot al celei care l-a atacat pe agent Nathan. De 2 ori. Vezi ce poți să afli despre ea. Și dacă o întâlnești, nu acționa singur. Cheamă ajutoare. E foarte periculoasă. Cred că a făcut parte dintr-o organizație sau trupe speciale. Apropo, și dumneavoastră ați făcut parte din trupele speciale. Cel puțin așa am auzit. Asta a fost de mult, Melvin. De mult, înainte să mă stabilesc în Lost City. Înainte să o cunosc pe Sara, fosta mea soție, și înainte să apară Ira, fiica noastră. Parcă a fost în altă viață. Nu știu de ce, dar am senzația că toate astea au o legătură între ele. Și ce e și mai interesant e că se întâmplă de puțin timp. Mai ales de când... De când a venit frigul. Da, domnule inspector, aveți mare dreptate. Gradele astea cu minus înnebunesc oamenii. Nu, Melvin. Toate astea se întâmplă de când a apărut Lara în Lost City. Hai, ia dosarul și studiază. Și ai mare grijă. Se pare că nu trebuie să mai merg până în Patagonia. Nu este un copil. Este o misiune. Așa este cel mai bine pentru toți. Dar numai după ce veți aduce o hârtie de la Autoritatea Națională pentru Protecția Copilului și Adopție. Până atunci îmi pare rău. Nu vă pot ajuta. Nu ești singura care știe cum să dea de urma colegilor, Linda. Lasă-mă să ghicesc. Te-a deranjat că am zis de parfumul tău ieftin că e ieftin? Sau că nu ți-am lăsat numărul de telefon? Un sărut de noapte bună ar fi mult mai bun decât numărul de telefon. Sărutul meu de noapte bună e complet diferit de cum crezi tu, Lent. Ăsta a fost un pupic. Sigur vrei și sărutul? Întotdeauna ți-a plăcut să mă faci să mă simt inferior, Linda. Încă de când ai refuzat să ieși cu mine cu ani în urmă. Red, relațiile dintre colegi sunt interzise. Și în toți anii ăștia nu ai înțeles că nu ești genul meu? Mie mi-au trebuit doar câteva secunde să-mi dau seama. Și nu te-am refuzat. N-am avut ce să refuz. Erai ca și inexistent pentru mine. Linda cea cu principii. Știm foarte bine că nu e așa. Ai fost îndrăgostită de un agent. O să vină un moment când o să mă implor, Linda. De ce să mai așteptăm? Te implor de pe acum, Red. Nu mai vorbi așa de aproape. Spune-mi, ce avea el și nu am eu, Linda? Gumă de mestecat? N-ai știut niciodată să-ți ții arma, Red. Am acces prea ușor la ea. Cred că de asta nu te plac. Hai, Linda, apasă trăgaciul. Ce, nu poți? Tu ai principii. Tu nu ucizi din plăcere. Ar fi pentru prima oară când aș face-o din plăcere. Însă nu meriți nici măcar glonțul ăsta. Meriți însă sărutul ăla de care ziceai. Noapte bună. M-ați chemat. Nu știu dacă știi, dar acum 2 ani, când te-a adus aici unchiul tău, i-am promis că voi avea grijă de tine. Probabil ți-ai dat seama că te-ai bucurat de un regim mai special. Ai plecat când ai vrut tu, te-ai întors când ai vrut tu și asta doar pentru că am permis eu. Aș fi putut să te strivesc oricând. Doar că eu nu-mi încalc niciodată promisiunile. Am avut
și voi avea grijă de tine. Dar tu îți ții promisiunile? Da, doamnă. Mi le țin. Și îți mai aduce aminte ce i-ai promis unchiului tău acum 2 ani? Când te-a adus? Că o să vă ascult și o să fac tot ce spuneți. Exact. N-am avut nevoie să faci asta. Până acum. Acum însă a venit timpul să plătești pentru toată libertatea de care te-ai bucurat în tot acest timp. Bagă ea înapoi, Hugo, și termină cu circul. Te cunosc mai bine ca oricine. Îți place să faci pe prostul, dar ești foarte deștept. Semeni cu unchiul tău mai bine decât îți poți imagina. Înainte să dispară, unchiul tău ne-a dat o carte. O carte specială. Numai că lipsesc câteva pagini din cartea aceea. Niște pagini foarte importante. Și am temeinice motive să cred că se află în casa unchiului tău. Tu va trebui să te duci acolo și să mi le aduci. Dacă vei face asta, vei avea o viață foarte liniștită aici. Dar dacă nu, am să-ți fac viața un iad. Și ție, și prietenei tale. Și probabil ai văzut că mă pricep foarte bine să fac asta. Și acum poți să pleci. Poți să ieși pe ușa din față. Voi dezactiva alarmele. Oficial vom spune că ai dispărut și nu știu unde, dar neoficial te vei duce să-mi aduci foile respective. Ai înțeles? Am înțeles. Hai, pleacă. Doamnă, știți cumva unde e Maria? Nu am mai văzut-o de-aseară, iar copiii se întreabă ce s-a întâmplat cu ea. Mai bine întreabă-te unde sunt paginile și cum să mi le aduci. Asis, ai aflat ce caută agentul Red în Lost City? Linda, am încălcat absolut toate regulile agenției pentru tine, pe bune. Mă pui acum să sparg protocoalele de securitate ale șefilor? Pe bune, riscăm foarte mult. Și eu te iubesc. Hai zi. Ok. Red avea misiunea de a asasina pe capul mafiei locale, un anume Franco. A avut ocazia, toate bune și frumoase, însă tentativa a eșuat. A ratat ținta. De ieri, misiunea lui a fost anulată. Șefii l-au scos pe Franco de pe lista neagră. Incompetent. Tipic Red. Nu zi asta, Linda. Să știi că Red are cele mai multe misiuni îndeplinite cu succes. După tine, evident. E unul din cei mai eficienți. Eficientă e și o hârtie igienică, Asis. Totuși, Red a rămas în Lost City. De ce? Da, asta încerc și eu să aflu. Și ce e ciudat e că în fișierul lui apare o misiune în alb despre care nu se știe niciun detaliu. Asta înseamnă că... Înseamnă că doar el și directorul știu de misiunea asta. Exact. Ai idee ce ar putea fi? Nu știu încă. Dar cred că știu cum m-a găsit Red aseară. Trebuie să gândești, să simți. Știi ce simt eu acum? Uimește-mă, Linda. Trebuie să-mi găsesc un alt loc sigur aici în Lost City. Ai grijă, Linda. Te rog. Ceva nu-i deloc în regulă acolo. Nu te mai gândi la asta. Fă-mi rost de hârtia de la protecția copilului și adopție. Vreau să mă conving că e acolo la orfelinat. Să văd că e ea. E prima și ultima misiune în care ținta e un copil.
Sunt obligată să o fac. Și dacă tot o fac, nu vreau să greșesc. Lara, nu mai fă asta, te rog. Unde erai? Te căutam. Am fost în dormitorul fetelor. Mi-au zis că au auzit aseară niște voci din fața dormitorului. Le-a fost frică să iasă. Nici urmă de Maria. Ciudat. Maria n-a lipsit niciodată de aici. În biroul Faustei nu e, nici la bucătărie, nici în dormitoare. O fi în subsol? Nu e nici în subsol. Și tu, Marcus? Mai rămâne să te sperii și de umbra ta. Asta ar fi tare. Doar o perioadă, ok? Locul ăsta n-a mai fost așa niciodată. Tu cum de-ai urcat aici? Am venit să vă avertizez. Maria a coborât aseară în subsol. Și? Și am văzut ce s-a întâmplat. Ne spui azi tot? Chestia aia care va urmări pe voi a intrat în Maria. Și după Maria sau chestia aia a urcat aici sus. Deci Maria nu mai e Maria. Lara, mai ții minte prima dată când ne-am întâlnit pe banca aia în parc și m-ai rugat să te ciupesc cât de tare pot ca să te trezești din coșmar? Păi acum e rândul tău și te rog să o faci tare, tare, încât să mă trezesc din coșmarul ăsta. Hugo, oricât de tentat aș fi să-mi iau revanșa, nu. O să-ți fac degeaba o mare vânătaie. Știu. Marcus, ești foarte curajos. Uneori, curajul înseamnă să ai puterea să-ți fie frică, știi? Știu, Hugo, și nouă ne e frică. Ce facem? Marcus, tu deocamdată nu mai coboră jos în subsol. Oricum Fausta nu va ști nimic. Poți să stai în camera mea o perioadă, însă nu te instala prea comod. Mâncare găsești în dormitorul fetelor. Spune-le că te-am trimis eu. O să te tratezi regește. Au mai rămas niște resturi de seară. Bine, am plecat. Domnule rege, nu mi-ai zis de ce te chema Fausta? M-a rugat ceva. Te-a rugat ceva, Fausta. Ai febră? M-a șantajat, ok? Tot e un fel de rugăminte. Ce vrea? Vrea să mă întorc în casa unchiului meu, să găsesc ceva. Când unchiul meu m-a adus aici, a făcut o înțelegere cu Fausta. Ea i-a promis că va avea grijă de mine, în schimbul unei cărți de care doar unchiul meu putea să facă rost. De ce? Unchiul tău era bibliotecar? Nu, Lara. Unchiul meu era explorator, colecționar și aventurier. Ți-am mai povestit că stătea mai mult plecat. Azi era în jungla Amazonului, peste o săptămână în Tibet, iar peste o lună îmi scria din Egipt. El a copilărit cu Franco, iar apoi Franco i-a finanțat primele expediții. Unchiul meu împărțea cu Franco o parte din comorile găsite în călătoriile sale, până când s-au certat, iar unchiul meu a plecat într-o expediție nouă din care... Nu s-a mai întors. Îmi pare rău, Hugo. Și cartea ce cu ea? Unchiul meu i-a făcut rost Faustei de cartea aia străveche. I-a adus-o din Egipt. Însă nu era prost. A rupt câteva pagini, cele mai importante, fără de care cartea nu putea fi folosită la maxim. Cum adică să fie folosită? O carte o citești, nu o folosești. Nu înțelegi. Cartea aia nu era o carte obișnuită. Era cartea morților. Era o carte magică. Unchiul mi-a povestit despre ea și știu că a ajuns la Fausta. Însă credeam că e doar o legendă și nu credeam că are vreo putere. Deci așa a reușit Fausta să comunice cu Samia. Și din cauza asta s-a deschis și poarta către lumea de dincolo, din care a ieșit și chestia aia care ne-a urmărit.
Îți dai seama ce se poate întâmpla dacă îi aduci paginile lipse, nu? Știu, n-am de gând să îi le dau, îți dai seama. Însă trebuie să le găsim, să avem un as în mânecă, în caz de ceva. Bine, când plecăm? Să înțeleg... Nu cred că aș putea să te opresc, nu? Nu prea. O să mă ajute o lanternă în plus. Înainte să plecăm, hai să o găsim pe Maria. Înainte să ne găsească ea pe noi. M-am gândit, singura cameră în care nu am căutat e... Dormitorul Faustei. Tony, Rocco, ați făcut o treabă bună. Nu știu ce m-aș face fără voi. N-a fost cine știe ce. Am găsit-o lângă fosta fabrică de ciment. Ceasul ăsta și-a făcut treaba perfect. GPS-ul m-a dus direct la ea. Eli, povestește-i unchiului tău cum ai scăpat. E interesant. Omul ăla m-a legat de un scaun. Era foarte frig. Și deodată a apărut o doamnă blondă, frumoasă. Era bună. S-au certat, doamna m-a eliberat și mi-a spus să fug. Am fugit și m-a găsit imediat Tony. Mare noroc a avut ăla că nu l-am întâlnit. Sunt oamenii guvernului. N-am rămas niciodată dator vreunei blonde. Dar se pare că toate au un început. Se pare că nu sunt toți javre. Mai sunt unii care au și suflet. Eu i-am rămas datoră lui ea, cu niște fier. Acum că am renegociat cu ei, ne putem muta înapoi acasă. Ocupați-vă de asta. Facem și o petrecere de întoarcere. Vreau să invit și pe Lara și pe Hugo. Mi este așa de dor de ei. Încearcă să-ți fie dor mai mult de Lara, da? Boss, și cu cel care a răpit-o, cum rămâne? Îl lăsăm așa, îl iertăm? Noi nu iertăm Rocco. Asta e treaba lui Dumnezeu. Găsiți-l. Vreau să-l privesc în ochi, după ce îi scot. Apropo, ne-am întâlnit cu Pablo, puștiul lui Gino. A crescut, seamănă lei cu taică-su. Ne-ar fi de mare folos Gino în vremuri din astea. O să mai vorbesc și eu cu el, să-l ținem aproape. În caz că pornim vreun război, o să avem nevoie de cei mai buni soldați. Da. Deci e confirmat. Și mașinile? Ah, ok. Înțeleg. Hai că avem informații utile. Încep să se lege lucrurile. Da, aștept noutăți. Deci ADN-ul Larei a fost găsit acum o săptămână în apropierea accidentului care a avut loc în afara orașului. Femeia misterioasă, care a fugit de la spital, a fost găsită inconștientă, lângă mașina care a explodat, având o armă neînregistrată asupra ei. E posibil ca ea și Lara să fi fost în aceeași mașină. Dar martorii spun că cele două mașini implicate se urmăreau înainte de accident. În prima nu au existat supraviețuitori. S-a găsit o geacă, vârsta 12-13 ani, tot cu ADN-ul Larei pe ea. Deci așa au apărut problemele în Lost City. Mașinile nu figurează nicăieri. Au plăcuțe cu numere fantomă. O singură organizație se ocupă de astfel de lucruri. Cea la care am lucrat și eu până acum 13 ani. Da, e clar. Lara și-a pierdut memoria în urma accidentului. O să te ajut, Lara. Promit. Încă puțin și puzzle-ul va fi complet. Asis, ai vrea semnalul recepționat de Red? Normal. Încă de când ai găsit trackerul. Habar n-are unde ești. Fii atentă. L-am făcut să creadă că e o eroare de sistem și l-a sunat pe agentul lui de birou să rezolve. O să ia câteva zile bune să rezolve pentru că nu e atât de bun, să zicem. Deci are și el un Asis. Are. Însă tu ai un as, sis. Știu, baby. Uite ce vreau să faci. O să pun trackerul într-un plic ecranat prin care nu trece semnalul. Poți să-i restabilești legătura lui Red. O să apară conectat în momentul în care trackerul va fi scos din plic. Am nevoie de
adresa lui Franco. Dar de ce? Că a fost exclus de pe lista neagră? Nu trebuie să te amesteci tu. Tu dă-mi adresa. Stai liniștit, nu mă amestec. Trimit doar o scrisoare. Sper că nu din aia de care ai trimis liderului grupării Alcazar de a zbura jumătate de cap când a deschis-o. Nu, Asis. O simplă scrisoare de curtoazie. Știi cum e? Dușmanul dușmanului meu e prietenul meu. Nu știu cum reușim, însă de fiecare dată ne întoarcem acolo unde nu ar trebui să fim. Adică știm că nu e bine ce facem, însă totuși facem. Cum explici asta? Suntem adolescenți? Glumesc, Hugo. O facem pentru Maria. Trebuie să aflăm ce e cu ea. Bine fie. Intrăm, vedem că nu e nimeni și că ne-am făcut griji degeaba și ieșim. Așa facem. Nu e nimic aici. Am avut dreptate. Plecăm. Maria, nu știu ce se întâmplă, dar trebuie să fii puternică. Copiii au nevoie de tine. Noi avem nevoie de tine. Oriunde ai fi acum, trebuie să găsești drumul înapoi. Mai e foarte puțin, Maria. L-am trimis pe Hugo după paginile lipsă. Paginile alea ne vor ajuta pe amândouă. Avem nevoie de ele ca să te trezești din somnul ăsta. Am încredere că Hugo va face ce trebuie. Depindem de el acum. Dar mai ales tu. Dacă Hugo nu reușește, ești pierdută, copil. Se pare că nu avem de ales. Trebuie să-i duc paginile alea Faustei. Te ajut. Maria trebuie să se facă bine. Orice s-ar întâmpla, trecem împreună prin tot. Mergem în casa unchiului meu. Din nou. Ce spunea mai devreme? Adolescenți. Sus, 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 fără frică de zbor. Suntem acolo unde stelele nu mor. Mai sus, dincolo de orice nor.